Marca BMW are o istorie cu multe urcușuri și coborâșuri și multe recorduri doborâte. Povestea companiei BMW a început în octombrie 1913 în München, când inginerul Karl Rapp a fondat o companie destinată construcției de motoare de avion. Acesta nu a reușit să se dezvolte și a fost preluată în 1916 de finanțistul austriac Camillo Castiglioni, care i-a adus cu el pe inginerii Franz Joseph Popp și Max Friz. După primul război mondial, companiilor germane li s-a interzis să construiască avioane și piese pentru ele, așa că în 1920 Castiglioni a vândut compania, dar peste 2 ani împreună cu Popp a recuperat numele BMW și au început să producă motociclete. Implicarea BMW în producția de automobile s-a produs în 1928, când BMW a achiziționat firma Dixie, care fabrica sub licență britanică Austin 7, o mașinuță ieftină de serie mare. Primul model dezvoltat independent a fost AM1 din 1932, care avea însă o carcasă fabricată de Daimler-Benz. În 1933 a apărut BMW 303, primul model cu un stil distinctiv și un motor avansat de 6 cilindri. Grila radiatorului, concepută sub forma a 2 rinichi, rămâne până astăzi un semn distinctiv al mașinilor BMW. Succesul acestui model a determinat introducerea rapidă a unei întregi serii de modele: 319, 320, 328 și 329. Modelul 328 cu 2 locuri a fost cea mai căutată mașină sport din acele timpuri, iar astăzi constituie o piesă foarte populară între colecționieri. În timpul războiului, compania a produs din nou motoare de avion, iar după război a avut o perioadă mai grea și a supraviețuit construind mașini agricole, biciclete, motoare și micuța mașină Isetta de o persoană. Prima mașină postbelică, BMW 501, a fost produsă în 1952. BMW a intrat pe segmentul mașinilor sport și cupe de lux datorită modelelor 597 și 503, iar în 1957 a fost lansat BMW 600, o versiune mai mare cu o ușă adițională și 2 locuri în spate. Peste 2 ani, Herbert Quandt salvează compania de la faliment și devine acționarul principal al BMW, urmașii lui deținând astăzi 46% din acțiuni. Lansarea modelului BMW 1500 în 1962 a marcat începutul unei neașteptate povești de succes. Pe parcursul următorilor 10 ani, compania având o traiectorie de dezvoltare ascendentă continuă. Fabrica din München a devenit neîncăpătoare, așa că una nouă a fost construită în Dinkolfing. Aceasta rămâne și astăzi cea mai mare fabrică de producție BMW. Globalizarea vânzărilor și a marketingului a început în 1973, odată cu înființarea BMW Franța, urmată de filiale în toate punctele cheie ale lumii. În 1978 a fost lansată mașina sportivă BMW M1, care a făcut senzații și a fost urmată de altele la fel de apreciate. BMW a cucerit întâi Formula 2 și apoi Formula 1. Pentru a reuni toate ariile de cercetare ale companiei a fost creat Centrul de Cercetare și Dezvoltare, inaugurat oficial în 1990. De atunci, peste 6.000 de specialiști au colaborat pentru avansarea tehnologiilor BMW. În 1994, compania a achiziționat producătorul britanic Rover, dar a renunțat la el în 2000, păstrând doar vechea marcă Mini Cooper. Din 2003, BMW a preluat și segmentul de automobile de la Rolls-Royce. Logotipul BMW a suferit modificări neînsemnate pe parcursul anilor, păstrând caracterul sigur și dominant al originalului. Pentru că înainte compania producea motoare de avion, logotipul companiei reprezintă o elice ce se învârte pe cerul albastru. Celebrul alb și albastru se regăsește și pe steagul bavariez, regiunea în care a fost înființată compania. Cercul negru care mărginește cele 4 cadrane simbolizează forța companiei. Literele din denumire sunt amplasate pe această bandă neagră într-o manieră stilată, care îi conferă simplitate și o imagine corporativă solidă. Nu uita să apreciezi acest clip cu un like și să-l distribui pentru că mă ajută enorm.